Bună seara tuturor! Aș dori, poate pentru prima dată în viața mea, să fac o postare video pe Facebook. În ultimele 24 de ore viața mea s-a schimbat. Eu, într-adevăr, am înțeles că oamenii sunt foarte receptivi la problemele celor din jur. Mi-a fost foarte greu să cred în acest fapt. Dar, într-adevăr, aș dori foarte mult să mulțumesc persoanelor care astăzi, și ieri seara și astăzi, mi-au oferit, pur și simplu, credința că totul va fi bine. Aș dori foarte mult să mulțumesc persoanelor care m-au ajutat să creez atât site-ul, cât și să fac legătură cu mass media, care deja au apărut mai multe reportaje pe diferite posturi TV. Nu știu pe cât este de corect să menționez aceste persoane, dar într-adevăr aș dori să le spun un foarte grand mersi. Este vorba și de Anastasia Svetlichnăi, și de Cristina Postică, și foarte mulți alții, inclusiv și reporterii care astăzi au fost la mine și au fost de asemenea sensibilizați și au avut o atârnare foarte frumoasă față de mine. O mulțumire aparte, aș vrea să o aduc persoanelor care m-au telefonat toată ziua, mi-au scris mesaje pe Facebook, pe alte rețele de socializare. Eu îmi cer foarte scuze față de unele dintre ele la care nu pot face față, într-adevăr, să răspund la toate, absolut, mesajele. Dar încerc, într-adevăr încerc la fiecare să răspund în parte. Vă rog frumos să nu vă supărați dacă până acum nu am răspuns. Aș dori de asemenea să spun un mulțumesc foarte mare pentru persoanele care au fost astăzi personal și au donat bani. Adică pentru mine a fost un lucru uimitor. Pentru mine și atât și pentru familia mea. Fiindcă, într-adevăr, și sora, și mama, și mătușa m-au telefonat și de asemenea au fost sensibilizați de acest fapt. Nu știu pe cât este de corect să le numesc, însă aș dori într-adevăr foarte mult să le mulțumesc acestor persoane. Este vorba de Olga Pali, de Cristina Postică și soțul ei Valentin Prijilevski. Este vorba de doamna Marina, este vorba de Alina Buzu, de Sandu Arhip, de doamna Inga Guțu, este vorba de doamna Ecaterina Sergeevici și de mulți alții care au făcut donații pe conturile indicate. Din păcate nu pot vedea cine face aceste donații, dar vă mulțumesc din tot sufletul. Într-adevăr, mi-ați dat aripi și speranță că acești bani pentru operații vor fi strânși. Încerc să fiu veselă și într-adevăr sunt veselă și dacă vedeți în ochii mei careva lacrimi, să știți că sunt doar de bucurie. Vă mulțumesc foarte mult și eu vă pup și vă doresc o noapte bună.